Ciao tuturor, bine ați revenit pe canal. Astăzi am zis să vă scot un pic la o plimbare, să vă prezint orașul meu natal, Timișoara. Unde cele mai frumoase orașele României. Cu ocazia asta să aveți, să faceți o idee despre cum arată și poate în următoarea mini-vacanță să ne faceți o vizită. Să-i dăm drumul. Și eu zic să-i dăm drumul dintr-o zonă modernă, nouă, de la Ișo, complexul. În față avem bulevardul Tache Ionescu. În stânga e inspectoratul de poliție. În dreapta se iese din oraș. E calea Lugojului. Ne aflăm în zona Bastionului. Aici avem punctele cardinale. Vedem și Palatul Dicasterial, Tribunalul. Încet, încet ajungem în cea mai frumoasă, în opinia mea, piața Timișoarei, Piața Unirii. Reserată cu terase, restaurant. Vedem expuse niște vechi tramvaie. Noi în Timișoara avem o istorie pe această parte. Haideți să intrăm și în dom.
Și acolo un pian cu flori foarte frumos. Miroase înviitoare, acolo avem Pinocchio, scaunele roșii, o pizza bună, plătite faine. Continuăm drumul pe Alexandrie spre Libertății. Am uitat să zic că pe vremuri fosta administrație nu permitea pedalatul prin zona centrală, deci eram pasibil de o amendă. Acum regulile s-au schimbat. Din fericire. Aici seara, cu aceste becuri, trebuie să fie magic. Cred că vă puteți imagina. Și am intrat în Libertății, Liberty Square, cum ar zice anglosaxonii. Aici avem înghețată bună italienească, 9 lei cupa, dacă nu am mai scumpit-o cumva. Anul ăsta se pare că avem alt motiv, nu avem umbrele, avem fluturași. Haide să fii prezent. Fluturași cum veți avea când veniți în Timișoara, în stomac, când vă veți îndrăgosti de orașul nostru superb. Și am ajuns în Victorie, vedem catedrala în față. Avem o altă clădire emblematică, opera. Hai să vă prezint puțin. Lângă Hotel Timișoara. Deci am avut un video anul trecut, era grădina suspendată, a fost demontată între timp. Aici pe stânga clădirea în alb, primăria, pe dreapta avem Filarmonica Banatului. Ne aflăm la Parcul Justiției. Aici în stânga am avut niște videoclipuri scurte cu lalele și zambile, cred că erau acolo superbe. A trecut vremea. Și în față, Parcul Rozelor, ne continuăm plimbarea. Superb, uitați, familie sportivi. Minunat. Aici pe stânga, vis-a-vis de Parcul Rozelor, avem o parte întunecată a
istorie orașului nostru, o parte rușinoasă, centrul fiind acaparat de către clanuri aparținând anumite etnii, cu largul concurs al autorităților de vreme respectivă. Actuala administrație duce o luptă grea de recuperare a patrimoniului. Nu cred că va fi recuperat, din păcate, în integral, dar vom trăi și vom vedea. Și acum ne aflăm în Rozelor, ne zgudie un picuț păpajul. Din păcate nu e la adevărata valoare. Trecem printr-o perioadă secetoasă. În mare verde nu e așa de intens. Și aici avem bega. Și ne îndreptăm pe pistă spre parcul copiilor. Cu niște copii în prim plan. Și avem vaporul piraților, a poposit la noi Jack Sparrow și trupa. Dacă doriți să-i cunoașteți, vă invităm să ne vizitați orașul. Haideți să prindem un pic și parcul copiilor, dacă toți suntem în el. Acesta a fost video pe ziua de azi. Sper că v-a plăcut, pentru că v-a făcut să vă doriți să vedeți Timișoara, să veniți în vizită, să petreceți câteva zile minunate. Deci în România, pe lângă Sibiu, Oradea, Cluj și restul, mai există și Timișoara pe hartă. Vă încurajăm să o vizitați. Până data viitoare, sărbători fericite, ciao!